La un episod. Salutare fraților și bine v-am regăsit la un episod, așa că frumos aici car parking, roleplay. Cum vedeți aici car parking. Am aici un BMW frumos, mi-am cumpărat aici un BMW și o casă, cum vedeți. Bine mașina noastră, jucăm. Astăzi ne urcă și noi mașină frumos aici. Asta ne place în mașină. Și Mergem cu titan. Noi băgăm asta acolo și da. Asta-i dătem drumul. Stați un pic că revin. Gata, am revenit. Cum vedeți aici. Este frumos cu BMW-ul nostru. Foarte șmecher. Ia să dăm și noi pe aici frumos la această casă să vedem cum mai este. Să zic că e foarte șmecher și BMW-ul ăsta așa. Arată foarte șmecher, după ce l-am cumpărat și l-am matriculat frumos. hai să ridicăm și noi fatul. Uitați aici frumos cu ce spate agresiv așa are și jantele astea e foarte tari. Jantele astea le-am cumpărat de foarte tari. Deci de foarte șmecher. V-am spus. Da, o să mergem puțin acasă, că am uitat portofelul, am uitat și o să mergem și noi acolo la Mac, să ne luăm să mâncăm ceva, pentru că acasă că am uitat, nu știu, am uitat portofelul, că mașina nu că am uitat. Și na, mergem acasă, că am uitat portofelul. Hai să mergem rapid, stai. Da. Hai să mergem rapid. Hai să mergem din altunet. Această casă trebuie să o plătesc, fraților, iar trebuie să o plătesc. Adică nu, fraților, ea mea, uitați că aici e a mea această casă. Această casă. Aceasta în casă 2 de 1. 1, 2 de și 1, 2 de și 1. 2 și 1. La Macania. Să jucăm și noi. Gata, la portofelul, hai să mergem acasă. Hai să mergem la supermarket, acolo la McDonald's. Da, și mașina asta face foarte tare, îmi place foarte mult, am dat foarte mulți bani pe ea. M-a dat foarte mulți bani. Deci, este foarte tare. E foarte foarte tare, fraților. Hai să mergem acolo la București, la McDonald's. Bă, dar fuge foarte tare, fuge această mașină, nu știu, dar fuge foarte tare. Nu uitați să puneți acolo butonul și de like, să vă urmăriți acest canal dacă vă place să mai fac episoade, car parking. Eu, fratele vostru, vă face, nicio problemă. Eu o să vă fac. Trebuie ca să... Stați-mi ca să-l sun pe ăsta, pe David ăsta. Alo, ce faci, mă? Bă, veni de aici. Ziceam, uite, mi-am cumpărat o nouă mașină, un BMW de ăsta și ziceam ca să vin la Mac să ne întâlnim. Bine, atunci, hai pa. Fraților, nu poate că să vie pentru că are treabă. Dar lasă că iară fac poze la mașină și arăt. Bă, să băgă și la benzinărie. Să băgăm. Să-i California. Astăzi mergem sus. Cât de frumos e pe aici. Foarte frumos. Bă, revenim după ce ajungem la acolo, la București, acolo la Mac. Gata, fraților, am ajuns frumos aici la București, la McDonald's. Sper că mașina aici. Frumos. Mâncăm și noi ceva aici. Să mâncăm.
Parchez mașina perfect, așa. Dai, și deja. Să încui. Și da, mă sper să mâncăm ceva. Că mi-e foarte foame. Bună ziua! V-aș ruga să dați un burger și o Coca-Cola. Am și niște cartofi cu aici. Vă mulțumesc. Deci, ne vine comanda. Să mâncăm. Așa am mâncat și noi, fraților. Bă, și o să mergem acasă, revin după ce mergem acasă. Gata, mai frumos acasă, ne-am băgat și noi în pat, am mâncat. Și ia să băgăm mașina în garaj, că poate dacă vine cineva. Și na... Nu, zic că vine numai să băgăm în garaj, că dacă plouă. Plouă. Salut! Salut! Stați un pic. Bună ziua! Hai, urcă-te pe mașină. Urcă-te pe mașină, te-a zis. Urcă-te pe mașină. Să încheiem acest vlog, o să-l încheiem. Urcă-te pe mașină. Urcă-te pe mașină. Urcă-te pe mașină. Urcă-te pe mașină. Unde e măta? Așa. Pe mașină. Bine, vale măta și eu. Așa. Papu și unii. Papu și unii. Te-a zis, urcă-te pe mașină. Papu și unii. Unii papu. Deci, Urcă-te pe mașină, Ce băi. vrei pe canapea? Îi spăr fața, îi spăr. așa am băgat mașina Urcă-te pe mașină, băi. în garaj și uitați cum arată. Deci, cam asta a fost și vlogul. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Samu. Nu uitați să apăsați butonul și de like. Pa! Urcă-te